O întâlnire neconformă a avut și adjunctul poliției din Năvodar, care ar putea să-și piardă funcția după ce a petrecut cu Vali Vijelie. Cântărețul de manele a povestit că au băut un șpriț împreună la concertul cu sute de spectatori. Subalternii lui au spart petrecerea ilegală cu sirenele. După scandal, ofițerul a intrat în concediu și în silențiu stampa. Între cei 400 de oameni care s-au îngrămădit să asculte concertul manelistului Vali Vijelie la sfârșitul săptămânii trecute, ar fi fost și adjunctul poliției Năvodari, Sandu Coman. Petrecerea ilegală a fost întreruptă chiar de subalternii lui, cu sirenele. Omul care ar fi trebuit să se asigure că regulile sunt respectate ar fi petrecut chiar la masa manelistului și poate nu s-ar fi aflat dacă artistul nu se lăuda cu prietenii lui. A povestit public că a băut un șpriț cu un șef din poliție. A fost o glumă, a spus ulterior, dar declarația pornise deja Vijelie în poliție. Conducerea Inspectoratului de Poliție Județean Constanța a dispus cercetarea prealabilă a unui ofițer de poliție cu funcție de conducere din cadrul Poliției orașului Năvodari. Reporterii Observator au încercat să-l contacteze pe adjunctul Poliției Năvodari pentru un punct de vedere, dar este în concediu. Momentan, clientul apelat nu poate fi contactat. Te rugăm să încerci din nou mai târziu. Artistul Vali Vijelie a făcut furori în pandemie, pe litoral. Pe 8 august a avut concert într-un club din Costinești, apoi pe 12 august la o terasă din Eforie. Concertul a fost oprit pentru că nu era respectată distanțarea. Pe 21 august a avut din nou cântare la același club din Costinești. Atunci, polițiștii au amendat localul cu 10.000 de lei. Cel mai recent spectacol a avut loc pe 28 august la terasa din Năvodari. Manelistul a fost amendat cu 1.000 de lei. După petrecerea organizată săptămâna trecută într-un local de aici din Năvodari, patronul a fost amendat cu 2500 de lei. Acesta susține, în schimb, că va contesta sancțiunea. Ofițerul de poliție ar putea să-și piardă funcția de conducere în urma incidentului cu cântec.